Astăzi vom discuta despre contextul unui setup, practic ce trebuie să vedem astfel încât să fim conștienți că vrem să intrăm într-un trade și ce vrem să vedem, și anume ce va face o idee favorabilă pentru un trade, ce trebuie să văd eu. Da? Sunt anumite lucruri pe care trebuie să punem accentul și acestea sunt expansion, retracement sau pullback, să sinonime cele două cuvinte, reversal sau consolidare. Împreună cu acestea vom avea anumite puncte de referință în order flow cu care le vom lega. Niciodată nu vom căuta, de exemplu, reversal cu order blocks, da? Sau retracement cu echilibru. Întotdeauna avem niște caracteristici speciale pe care noi trebuie să le urmăm și pe care trebuie neapărat să le vedem astfel încât să intrăm. Deci, fiecare idee favorabilă pe care o vedem va fi conectată cu un punct de referință, apoi luăm trade-ul, da? În funcție de setup-ul pe care îl avem. Astăzi, în ședința de astăzi, vom discuta despre expansiune și order blocks, urmând ca data viitoare să discutăm despre retracement, respectiv pullback, împreună cu punctul de referință fair value gaps și liquidity voids. Ca o definiție a expansiunii, expansiunea reprezintă momentul în care prețul urcă sau coboară rapid de la un nivel de echilibru, da? Deci părăsește un nivel de echilibru. Ca și rol, este foarte important momentul în care prețul are o mișcare puternică și rapidă într-un anumit sens. Acest fapt ne va indica nouă intenția a pieții, da? De a se repoziționa la un alt nivel. Ca și punct de referință în order flow, vom corela mereu cu un order block de la sau de lângă zona de echilibru. Da? Deci aceste patru cuvinte sunt foarte importante, de la sau de lângă zona de echilibru. Încă de la bun început, orice piață va începe cu o consolidare. De aici pleacă tot, apoi, bineînțeles, urmează o expansiune sau o mișcare impulsivă. Însă, atenție, doar una dintre cele patru condiții avea loc și nu două sau trei simultan, da? Deci vorbim despre acestea. Nu vom putea avea expansiune și retracement în același timp sau reversal și consolidare în același timp, da? Deci doar una va fi. Iar în acest moment, după ce am stabilit contextul în care ne aflăm, trebuie să răspundem la următoarele trei întrebări. Unde este acum, da, respectiv, suntem într-o consolidare, suntem într-un reversal și așa mai departe, unde este cel mai probabil să meargă, în momentul în care vorbim de o consolidare, da, în sus sau în jos sau la o expansiune, și, bineînțeles, de unde a venit, pentru că de unde a venit ne poate indica unde va merge mai departe. În momentul în care vorbim despre o consolidare, partea cu cei mai mulți bani va fi partea în care va apărea prima dată expansiune. Acolo sunt cei mai mulți bani, iar în partea aceea va merge. Noi nu știm care este acea parte, tocmai de aceea așteptăm expansiunea, ca să avem o idee. Și hai să vedem cam cum arată din punct de vedere schematic, da? O schemă perfectă, teorie perfectă. Vom avea zona de consolidare high, consolidare low, da? Aceasta este o consolidare, vom avea puncte care nu depășesc un anumit nivel, iar pentru o perioadă de timp prețul își păstrează limitele de high și de low. După care prețul părăsește printr-o expansiune, aceasta este expansiunea, această consolidare, petrece un anumit timp, mai mult sau mai puțin în afara consolidării, după care revine la zona de echilibru, unde vom avea, bineînțeles, un bullish order block, da? Pentru că acum suntem pe situația de buy, iar în acest moment vom avea practic entry. Deci entry-ul meu nu va fi aici pentru că eu nu am de unde să știu în ce direcție o va lua. Va fi în acest moment după ce piața mi-a dat indicațiile respective. Și vreau să vedem acum câteva exemple. Avem expansiune pe buy, avem o expansiune, o consolidare la acest nivel, dar observăm că piața rămâne în această zonă, după care prețul părăsește, da, vedem, prin acest impuls, expansiune, rămâne o perioadă de timp,
după care revine în această zonă, exact în zona de echilibru, după care avem o expansiune masivă de 36 de pips. Da? Deci avem consolidare, expansiune, revenire la echilibru în bullish order block, după care plecare. Trade-ul trebuie să fie în această zonă, nici de cum în această zonă. La fel, avem o consolidare în această zonă, foarte frumoasă, da, prețul pleacă, părăsește această consolidare, petrece un pic de timp, revine la nivelul bullish order blocului de la sau de lângă zona de echilibru, după care părăsește cu 128 de pips. Când vorbim de sell, vom avea exact același lucru, doar că candela de la sau de lângă echilibru se va schimba, da? Va fi una de verde, va fi un bearish order block. La fel, prețul părăsește printr-o expansiune consolidarea, petrece un anumit timp până revine la nivelul echilibrului, unde vom avea bearish order blockului, după care va părăsi zona. Și hai să vedem câteva exemple. Avem o zonă de consolidare, prețul pleacă prin expansiune, revine în zona de echilibru unde avem acest bearish order block, petrece foarte puțin timp aici, după care pleacă. Din nou, alt exemplu. Avem o consolidare în acest moment, da? Vedem că avem puncte de aproximativ același nivel. Întotdeauna trebuie să ne notăm consolidarea pentru a putea folosi zona de echilibru cu Fibonacci. Prețul vedem că părăsește zona, da, iasă din această zonă, revine în zona de echilibru, exact la nivelul bearish order blocului, care se află la sau lângă zona de echilibru, după care părăsește pentru 37 de pipi. Alt exemplu, avem o consolidare destul de frumoasă, un exemplu chiar perfect, în zona bearish order blocului. De ce l-am luat pe ăsta și nu l-am luat pe ăsta? Pentru că de aici pleacă mișcarea în sus. Deci de aici începe. Dacă am fi mers pe 30 de minute, aici ar fi fost o candelă verde. Și atunci avem expansiune, prețul își petrece un pic de timp în afară, revine pentru o dată sau pentru a doua oară, tocmai de aceea e important stop loss-ul, după care vedem că petrece foarte puțin timp și pleacă masiv, făcând un 65 de pips lejer. Același lucru, din nou, avem consolidare, vedem punctele care ne oferă high-ul și low-ul consolidării, expansiunea și revenire în zona de echilibru în bearish order blocul nostru, după care prețul părăsește pentru 56 de pips. Deci, practic, noi ce urmărim? Când ne uităm la o consolidare, ca să o observăm, să ne formăm ochiul, cum o căutăm? Avem nevoie de o consolidare, dar dacă ar fi să ne uităm pe grafic, avem nevoie de o consolidare, un preț care are o expansiune, o plecare rapidă de la un nivel și de un cârlig, ca să spunem așa. Da? Avem consolidarea, cârligul și leg-ul. Asta înseamnă expansiune cu order block. La fel, avem consolidarea, avem cârligul și expansiunea, practic care mă interesează pe mine. Da? Expansiunea cu numărul 2, practic care reprezenta trade-ul. Atâta timp cât revine și nu trece cu value de zona de echilibru, mă interesează. Da? Observăm că nu a trecut de fapt niciodată la zona de echilibru cu body. Da? Tot timpul a trecut doar cu wick. Wick-urile sunt permise, body-urile nu. Da? Vedem, a venit exact și perfect în această zonă. Și atunci, așa trebuie să căutăm, da, avem consolidare, întotdeauna prima dată găsim impulsul, trade-ul, da? Când le căutăm pe grafic. Vom căuta leg-ul de impuls, după care trebuie să am un cârlig la o consolidare. Așa le căutăm pe grafic. Și asta este tema, da? Vom avea 5 expansiuni de sell, 5 expansiuni de buy pe orice pereche și pe orice timeframe. Dar vreau înainte să revenim și pe partea de buy. La fel, avem expansiunea, cârligul și consolidarea. Da? La fel și aici. Expansiunea, întâi trebuie să vedem expansiunea pe grafic. Dacă nu am expansiunea asta, adică impulsul unde vreau eu să intru, bineînțeles, acum mergem în sens invers, da? De aici, aici.
dar cu timpul vom merge de aici, aici. Legul, impulsul, cârligul și consolidare. Cam despre asta este vorba. Da? Tema este aceasta. Nu uitați, dragilor, să vă abonați, pentru că vom învăța foarte multe lucruri legate despre trading, un like la video și să vă abonați, iar până data viitoare, rămâneți cu bine!